Bine v-am găsit, albinuțe hărnicuțe de pe canalul meu! Astăzi facem piure de cartofi. Nu este deloc greu să faceți un piure extraordinar de bun. Odată ce veți vedea secretul meu, o să ziceți, cum de nu m-am gândit până acum? Ingrediente: 650 de grame de cartofi albi, 330 de ml de lapte gras, 50 de grame de unt gras la temperatura camerei și sare. Cel mai bun piure se face din cartofi albi, care se simt grei la mână, iar când îi curățați, pulpa să nu se simtă umedă, adică nu trebuie să fie plin de apă. Există o teorie cum că cel mai bun piure se face cu cartofii fierți în coajă. Trebuie să vă spun că nu sunt deloc de acord. Cartoful fiert în coajă are un gust specific mai aspru, pe care eu una nu îl agrez. După ce i-am curățat și i-am spălat bine, îi tai în cuburi de mărimi potrivite. Unele persoane sunt de părere că tuberculul ar trebui fiert întreg, ca acesta să absoarbă cât mai puțină apă. Și este perfect adevărat. Cel mai gustos piure nu este unul plin de apă, ci unul plin de lapte și unt. Atunci, de ce am hăcuit eu cartofii? Aici este șpilul. Pentru că eu nu fierb cartofii în apă, ci în lapte gras și vreau ca ei să absoarbă cât mai mult din el. Se pune laptele cât abia să acopere cartofii. Asta înseamnă de obicei jumătate din gramajul lor. Apoi sare, ceva mai multă. Cartoful este notoriu pentru că înghite foarte multă sare. Punem la fiert, dar cu focul cât mai mic. Asta este foarte, foarte important. Altfel veți avea parte de piure afumat. Lăsăm să fiarbă încetișor. Laptele, la un moment dat, poate da în foc. O lingură de lemn deasupra oalei previne asta. De asemenea, e bine să alegeți un vas mai încăpător ca laptele să se poată umfla după nevoie. Atunci când furculița intră ușor în bucățile de cartofi, înseamnă că sunt gata. Oprim focul. Ca să pasez, eu folosesc întotdeauna mixerul de mână pentru că omogenizează destul de bine și introduce și aer, făcând piureul mai pufos. O alegere bună este și presa pentru cartofi. Funcționează la fel ca presa de usturoi și păstuiește foarte bine. Se poate folosi și pasatorul de mână, dar, după părerea mea, nu dă cel mai cremos rezultat. Nu vă recomand să folosiți blenderul sau orice alt aparat care are cuțite. Acestea distrug piureul, transformându-l în ceva asemănător cu aracetul. Acum, pur și simplu, omogenizez cartofii și laptele. Știu ce gândiți, nu trebuia să mai vărzi din lapte? Nu! Odată pasați, cartofii vor absorbi tot. Dacă simțiți că piureul este prea vârtos, chiar mai adăugați lapte, de preferat cald. Ultimul ingredient va fi untul, care trebuie să fie cât mai gras și la temperatura camerei. Acesta se pune după gustul vostru al fiecăruia. Și mai trebuie să mai potriviți gustul de sare. Cam asta e. Serviți piureul cald imediat ce l-ați făcut. Dragii mei, asta a fost rețeta de astăzi. Dacă v-a fost de ajutor, răsplătiți-o cu un like și abonați-vă ca să primiți toate secretele Mihaelei. Pupici, numai bine!